Te-ai săturat să pari un om obișnuit? Toată lumea își face selfie-uri în băi foarte luxoase, iar în ale tale cade faianța? Nu prea ți iese treaba cu prefăcutul că ai bani? Stai liniștit, a apărut ghidul pentru cum să pari bogat. Atenție, acest tutorial nu se adresează celor bogați cu adevărat, ci bogaților săraci. Pasul 1. Salariul se cheltuie în modul următor. În prima vinere de după salariu, te duci la club și cheltui aproximativ 90% din toți banii ca un magnat al petrolului. Iar în următoarele 29 de zile până la salariu, urmezi dieta covrici și merdenele și stai acasă. Grijă mare să nu te vadă vreun cunoscut la patiserie. Pasul 2. Trebuie să te îmbraci gros vara și subțire iarna. UGG-urile sunt noi șlapi, iar sandalele noile cizme. Cum vrei să ieși în evidență dacă te îmbraci ca un om obișnuit? Atenție! Iarna o să te cași pe tine de frig, iar vara o să-ți miroasă picioarele a hoit. Pasul 3. Dacă tot am ajuns la haine, trebuie să te îmbraci după ultima modă. De exemplu, acum se poartă pantalonii scurți de blugi, deci nu ezita să fii și tu un pas cu trendul. Pasul 4. Ia-ți un animal de companie cât mai extravagant și exotic, așa că fugi la țară și ia-ți o găină sau un șobolan. Îți garantez că o să întorci priviri. Pasul 5. Dacă n-ai un măr pe carcasa telefonului, atunci ești varză. Și că tot vorbim de electronice, caracteristicile după care trebuie să te ghidezi când cumperi ceva trebuie să fie: A. Are un măr pe el, B. E scump. Dacă aceste două atribute sunt îndeplinite, atunci ai undă verde la cumpărare. Pasul 6. Trebuie să renunți la shawarma. Pe cine păcălești? Shawarma e cea mai tare, n-ai cum să renunți la ea, dar mănâncă pe ascuns în beci. Pasul 7. Trebuie să ai atitudine de bogat. Atitudinea de bogat sărac se poate rezuma foarte simplu: scârbă. Trebuie să ai scârbă față de ceilalți oameni și să-i tratezi cu superioritate, chiar dacă în realitate poate au mai mulți bani decât tine. Mai ales dacă ești la restaurant, nu uita că toți chelnerii sunt slugile tale personale, așa că vorbește-le ca atare. Pasul 8. Exersează-ți mersul de bogat. Uite, acest mers emană șmecherie și bogăție. Îmi pare rău că n-am filmat și reacțiile oamenilor ca să vedeți ce geloși erau. Pasul 9. Regula de aur a bogăției este: mașina ta trebuie să fie de 3 ori mai scumpă decât garsoniera în care stai. Și că tot vorbim de mașini, BMW-ul este cea mai bună mașină. Cea mai bună mașină să arăți că ai bani în România, pentru că nu poți să faci credit la bancă pentru un Bugatti sau Ferrari. Pasul 10. Cercetătorii din Chile au făcut o descoperire uimitoare și anume: viteza cu care conduci mașina trebuie să fie invers proporțională cu valoarea mașinii. Ai o mașină scumpă? Mergi încet ca să-i faci geloși pe fraier. Ai o mașină ieftină? Atunci îi lipești un eleron și mergi ca în NFC ca să vadă toată lumea că ai cu ce. Pasul 11. Dă-te cu cât mai mult parfum. Când oprești la semafor în mașină, oamenii trebuie să simtă parfumul ieșind din caroserie. Pasul 12. Dacă vrei cu adevărat să emană opulență, totul se citește în ochi, un pic mai sus de ochi de fapt. Sprâncenele tale trebuie să arate ca niște semne Nike întoarse. Și nu trebuie neapărat să fii fată ca să ți se aplice regula. Pasul 13. Hainele tale trebuie să fie cât mai luminoase, strălucitoare și cu firma cât mai mare pe ele. Din spațiu ar trebui să se vadă zidul chinezesc și semnul Versace de pe tricoul tău. Pasul final. Nu uitați de acea vorbă: poate par prost, dar de asemenea par și bogat.